Robi și bine ați venit la un nou episod de Minecraft Survival Games. Jucăm pe Badlion, pe mapa Turbulence. Și Claudiu îi pus pe glumea asta. Deci glume, Glume proaste. deci glume. Glume proaste că mă enervează. Sunt pus pe glume, da. Pe glume, da. Un nou cuvânt în Dex. Ce? Un nou cuvânt în Dex. Da. Wow! Am dus. Curând. Nu, Bă, du-te în mea, hawaianule, ai armă. nu. Du-te undeva și armă. Abia urc la avion. Ce? Abia m-am urcat la avion sus. Hai că am sus. Da. Nu, alge. Vino la avion încoace că fac. Hai că se bată, se bată ăștia. Fugi, Robi. Timp de 2, nu, m-am dus aici. Să scap. Mă vedeți? Mă vedeți? Ești la avion? Nu, am plecat de acolo că n-am sabie în momentul de față. Hai că vine afară. Poate reuși să fund de aici. Hai, zi-mi că ai o sabie aici. Am eu sabie aici. Nici o sabie. Am prins eu două sabii. Hai, du-te la peșteră. Acum. O sabie de gold. Da. Unde ești mai textura, mă? Așa-i? Aha. Deci nu în spate cu Iron, pleacă. Pleacă cum îl bat eu. Hai, bebel, hai că și aici, hai. 3, 2, Stai, mă. 1, vezi că vine, e aici. Era să mori? Nu, mi-a luat o inimă. Sau că mi-a dat tot hitul. Ia de aici. Eu mi-am două inimi. Păi mi-a dat tot. Pe tine nu te-ai nimerit. Nu, nimeric, era prost. Ha? Era prea prost ca să mă lovesc. Mă, ce fel arată șunca? Bacon, nu? Îți aproape. Huawei, din câte văd, ci că ar fi și Viper Bite. Unde? Ceva, cred că nu știu. În textură? Da. Cred că blocurile de Viper Bite. Și iar mă știu că e mai bine, sigur. Da. Ok. Asta e așa frumos. Bă, Ai un aer? dă-mi mâncat, da. Da, eu am mâncat, de ce? Dă-mi încoace, te rog. Da, un diamond ai? Ai un băț? Am dus. Ce? Da. Trebuie să vin sus? Nu încerca să fac să parcă nu. Hai să mergem pe spam, nu știu. Nu să mergem. Uite pe doi. Ignorați. Se bate. A, nu stimări. Ce să fac? Am nu că stimări. Nu, ce se ignora. Barca aia pe care am pus-o. Wow, am un skill, am luat. Oară. Diamante. Și J-Pole. J-Pole e albastru. Puțin. Wow! Fugi. Te-ai luat? Da, nu. Mamă, ce hit-uri am pus acolo. Era hacker sau nu? Da. Mamă. Colaterală. Îmi trebuie pantalonii aia de aer, nu. Pare rău. Îmi pare rău. Atunci de diamante. N-avea de băt. Trebuia eu ăsta gap-ul. Ai zis de diamond. Am scris diamant de gap-ul, uite-le. Ce de asta. Nu, Nu știu ce am spus ăsta. O să obișnuit să fim mai jos. Asta farim așa. Uite cum arată erodul. Bă, ai un arc. Nu. Cred că mi-am aruncat pe nou. Uite la pe unul. Asta mi-l lași mie. De n-am niciun kill. Am un kill. Opa. Asta e de la coară. Ce bună pare că.
dat rod. Thanks, mă descurcam, dar thanks. E aici fost blochit. Totul e fost, da. Mai degrabă, eu n-am niciun kill de. Uite la până. Ce? Uite la până aici. Ce ai zis că n-ai niciun kill de? Mai degrabă, eu n-am niciun kill. Ah, n-ai niciun kill? Hai, iar pe ăsta. Ia, fă și miciu asta, dă mai atât de aer. N-am de aer. Păi, nu ți-o de diamant? Da, Păi, și eu n-aveam de aer. dar n-ai 2 iron? Nu. Crezi că eu am iron non-stop, așa? Păi, aia, ce să merg? Crezi că e supermarket de iron? Hai de pe ăla, ah, n-am făcut pe nivel. Îl bat în două inimi pe ăsta. Ai 2 inimi? Nu. Ce las ție? Da, lasă. Mamă, ce... Ce te-am boostat în el acolo. A, două golden apple-uri, fain. Dat boost, două. Hoa, lateral. N-ai să pui de iron. Ticu. Auzi? Uite ce secundă. Oh, n-am. Ia uite ce fac. Bum, Na. bum. Jack de om. Nu, oprește iron-ul. E așa de important. Lasă-l pe ăsta. Sunt doi, ai unul tu, unul eu. A, eu vreau pe ăsta, apelez de la pe tot. Era pe ăla. O să-l bagi în bordă și să... Vrei așa pe ăsta. Să prind cristița, bă. Dă-te, dă-te, dă-te. Ce cu de bacon. Da, chiar. Îmi bate un video? Stai să mă regenerez. Ce mai departe? Nu. Oh, mă, că uite, ei nici nu dau de el, dă. Hai, acum hai să-i batem, hai, că mie-i convine acum. Ok. Oh, shit. Gamerul vieții. Ok, lume, sper că uiți acest episod. Hai să ne bate, că vii cu mine acum. Nu ezitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa! Bă, să nu zică lumea că s-a rodat, hai să ne batem, deci. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.